Noi suntem cei de la Crazy Kids, cei copii nebuni. Uitați, aici avem lapte, ardei și acum o să începem. Începe tu primul, Alex. Doi ardei. Foarte bun. Să mă piciorul și iute e. Nu este niciun pericol. Să știți. Să știți că laptele după iute vă ajută să nu mai fie iute. Încercați și nu încercați acasă. Voi copii o să vă ardă rău de tot. Provocările sunt cam dificile. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și o să mai facem nebunii. Bye bye! Bye bye!